Virează nord prin Grand Park, partea nord-vestică Grand Park, mă continuă est, partea sudică Las Colinas, virează nord de Las Colinas, am intrat pe Las Colinas, de pe Las Colinas intrăm pe conectorul cu autostrada, de la conector facem vreo 4 U-turn-uri și o iau prost. Nordele Salvic. Nordele Salvic, nimică. O iau prost. Salvic contra Sense of Road. Acum, tot pe lângă ele Salvic. S-ar putea să cadă în lat. Da, nu ar fi face de nou U-turn de sud pe banda proastă la Strada Fontana. Merge tot în sud pe banda proastă și din nou U-turn spre nord, la Strada Fontana, spre Montgomery, tot în nord. Tot în nord, trece pe banda proastă, merge tot în nord, la Strada Fontana și vest. Tot în vest vom intra pe partea vestică Palomino Creek la Podul Roșu. Intrăm pe partea vestică Palomino Creek și menținem tot în vest, ba nu virează în nord în partea vestică Palomino. Partea nord-vestică și virează tot în vest, partea nord-vestică și acum sud. Și din partea nord-vestică Palomino. Spre Palomino Intersection. Menține tot în nord și nu mai văd să fac un pic în nord, Palomino Intersection, sunt toate pe Palomino Creek. Ei sunt vot, este de la Palomino Intersection. Da, este acum Hanky Panky Point. Așa, Hanky Panky Point. Și tot în sud, acum spre Cool's Intersection. Pe partea proastă. Este de pe autostradă tot drumul alăturat autostrăzii și menține tot în sud. Face U-turn acum în nord. Menține tot în nord pe căile ferate spre Las Venturas. Fallon Bridge, tot în nord. Tot în nord, pe căile ferate. Rockshore East, partea... Ba, menține tot în nord autostradă. Ba, nu merge off-road paralel cu șinele de trail. Leadenside tot în nord, partea centrală și taie autostrada și menține tot în vest, acum spre piramidă, menține tot în vest. Face sud acum, și tot în vest, iar asta piramide și menține tot în est, acum partea și sud acum. Camelot, partea estică și virează nord în partea nord-estică și acum din nou vest în Camelot, partea nord-estică și virează tot în vest acum și din nou sud în Camelot. Camelot și nord din nou în partea centrală Camelot. Virează vest acum, interceptează cruiserul. Tot în vest Camelot, partea centrală la castelul din Camelot. Și mergem tot în vest.
de la Modna. Și virează nord, în paralel cum este cu Aventura ăsta, Aventura nord, tot în nord. Virează vest acum. Vom fi în partea nordică, Fort Dragon Casino și cum se tot în vest. Virează nord acum, Fort Dragon tot în vest. Las Venturas Airport, tot în vest, partea sudică a aeroportului Las Venturas Airport și menține tot în vest. Tot în vest, deci la stop în vest, partea sudică Blackfield și sare pe autostradă și face nord în Blackfield pe autostradă pe banda bună. Și Utah acum și menține tot în sud pe autostradă. Și acum vest și din nou nord, va menține tot în vest, off-road și acum din nou est. Și din nou sud, spre autostradă, menține sud pe partea proastă, la sud de Blackfield. Tot în vest acum, sud-vest, Pilsen Intersection, tot în vest. Trece pe banda bună pe autostradă. Da, un pic mai joc mai departe. Tot în vest. Face legătură cu el s-a dus, menține tot în vest. Vom trece pe lângă Main Street, pe Aventura. Menține tot în vest, autostradă, est, pardon. Sudică Camelot, virează în nord, ba nu, menține tot în vest, partea sudică Camelot, pe lângă Castelea, în Camelot și între parcarea